ziua și bine v-am găsit la un nou vlog. Acum suntem în excursie la Mănăstirea Căpriana, apoi ne vom duce la Mănăstirea Hâncu, iar apoi la Port Mor. Abia așteptăm, pentru toți astăzi va fi o zi foarte, foarte lungă. E foarte îngrijit, foarte ordonat. Aici ceva sunt. Îți pene de gâscă. Aici jos. Vreau să găsesc gâștile, dar nu găsesc gâștile. Nu știu, nici gâștile. Facem... Wow, acolo mai este o mănăstire. Doamne, de ce așa de frumos? Da, am făcut înconjurul acestei mănăstiri. Oamenii fac fotografii. Miroase a tămâie. Oamenii fac poză, poate ar trebui să mă opresc și eu să fac poză. Acolo mai este lume care s-a oprit la baie. Eva nu s-a putut obține. Hai să facem o poză. Am ajuns la Mănăstirea Hâncu, asta este prima ce am văzut. Ne ducem mai departe. Haidem! Wow! Nu se vede nici când ne dăm în plajă. Magdalena, felor, păreri, impresii? Ai pus? Iana, păreri, impresii? O impresie foarte bună. Venim și la anul, tot pe timpul ăsta. Dar unde venim? Tot aici sau în alt parte? Biciclete de așa. Așa te vreau. Da. Fetelor, voi păreri, impresii? Foarte bine, dar foarte cald. Foarte cald. La curți la anul. La curți? Miroasă a tei. Miroasă a tei. Foarte frumos miroasă.
ajuns la Port Mall. E mare, e foarte mare. Am ajuns să ne ducem înăuntru. Evident, muzica una care merită, Eugen Doga. Un mini fontan. Și haideți să intrăm înăuntru. Noi am ajuns și la Orheland. Nu era în plan, dar am ajuns. Suntem foarte fericiți. Dumitru cu Nastea și cu Denis suntem la plajă, la plaja improvizată. E foarte frumos, ne place, mai venim. Acum ne dăm aici. Și aici și peste tot. Noi peste tot să reușim. Suntem gata să ne pornim. Vai și zgomot. Iuhu! Zâmbiți! Eu mă tem, dar nu mă tem. Eu Mică, ține așa telefonul. Eu tot pot. Ui, bine, eu mă tem, leacă. Uite! Nico! Nas cevnic. Tată e. Uite-că! Așa e frumos. Aici. La roller coaster tot nu-i rând. Eu mă tem de noaptea asta. Da, mi-e după tem, iala. Idu на крос. Я mă tem dacă sunt. Очень стрёмно. Nu ne vedem. Vai, dar dacă te uiți în jos, chiar e strașnic. Gata, ziua noastră se încheie aici. Alexandrina și păreri pentru ziua de azi. Nastea? Magda? Bianca? Nastea? Wow. Denis? Dima? Super! Andreea, cum ți-a părut? Super mirobolant, minunat. Ion? Ia uite. Impresii? Mergi! Igor? Gata, au venit. Impresiile, care sunt impresiile pe ziua de azi? Bun, impresiile pe ziua de azi. Super, foarte super. Daniel? Augustin? Foarte хорошо. Cătălin? Foarte bun. Și Eu mă Super. cu inimioară, să clar roz. toată lumea e fericită. Sora, nu suturi când e la zi. Dați subscribe. Все, я каша. Așa se termine vlogul.